La Colegiul Național Chemalata Turc din Medgidia s-au înscris pentru această probă 53 de absolvenți de liceu. Am început, ca în toată țara, proba A, proba orală la limba și literatura română, așa numitele competențe lingvistice. Subiectele mi-au venit la timp, au fost dezarhivate conform programului. Copiii, conform planificării, erau deja de dimineață în fața școlii. În școala noastră avem pentru aceste probe 53 de elevi înscriși, din care avem și un caz special, eleva Petcuci, care va susține toate probele examenului de bacalaureat, deci competențele, inclusiv probele scrise, la domiciliu. În atare condiții avem echipă formată pentru a merge la această elevă cu probele la domiciliu ca să susțină și ea examenul de bacalaureat. Și dacă în ceilalți ani dezamăgirea a fost cuvântul de ordine, de această dată liceenii par ceva mai optimiști. Ai emoții pentru proba asta? Nu am deloc, sunt destul de pregătit. Consider că vei lua o notă mare? Da, cum să nu. Examenul a început la ora 9, iar subiectele elaborate de Centrul Național de Evaluare și Examinare au avut un grad de complexitate care să permită tratarea integrală în maximum 10-15 minute. Evaluarea competențelor lingvistice pentru limba română s-a făcut pentru fiecare candidat în parte de către doi profesori examinatori. Unul este cadrul didactic care a predat disciplina la clasă, iar celălalt un profesor de specialitate din aceeași unitate de învățământ. La ieșirea din sălile de examen, tinerii absolvenți s-au declarat optimiști cu privire la calificativul pe care îl vor primi. La început a fost emoționant, după aia am prins încredere și... Ce subiect ai primit? Am avut o argumentare a unei scrisori, o fată care a plecat de acasă și s-a dezvoltat subiectul. Și la început m-am panicat, după aia a fost tot în regulă. Cred că o să iau maxim. Păi, nu știu, m-am descurcat puțin, nu prea bine. De ce? Care a fost problema? Păi, am avut puține emoții și nu prea m-am exprimat bine. După părerea ta, ce notă vei obține? Nu știu, nu am nicio idee. De ce ai avut emoții? Păi, nu știu. Este un examen totuși, că oricine ar putea avea emoții la examen. Da, totuși a fost o pregătire în prealabil înainte. Da, a fost, dar... Cred că trebuia să muncești mai mult? Da. Totuși, cea mai grea perioadă a bacalaureatului rămâne săptămâna 29 iunie-3 iulie, când au loc probele scrise. Reamintim că anul trecut 56,78% dintre absolvenții din seria curentă și 13,97% dintre candidații din seriile anterioare au promovat examenul de bacalaureat.